Bună seara, copii! Mă numesc Tamara și în această seară doresc să vă citesc povestea Gândacii invizibili. La marginea unui oraș îndepărtat, trăia un grădinar cu familia lui. Era foarte vestit datorită pasiunii pentru grădinărit, așa că multă lume venea la el să-i ceară sfaturi. Dar cel mai mult stătea pe lângă el fetița lui, căreia îi plăcea de asemenea grădinăritul. Avea și ea câteva straturi pe care tatăl ei îi le încredințase să le îngrijească singură. Era foarte silitoare. Săpa, sădea, privea buruienile, cu un cuvânt muncea destul de mult și se străduia din răzputeri ca legumele și zarzavaturile de pe straturile ei să fie frumoase și sănătoase. În fiecare dimineață, fetița punea în cutii salată, fasole verde, varză, morcovi, dovlecei, spanac, tot ce culegea în acea zi și mergea la piață cu ele, încercând să le vândă pe un preț cât mai bun. Fetița avea de fiecare dată mari emoții, deși marfa ei era proaspătă. Așa că șeful pieței îi arăta totdeauna un loc bun unde să se așeze și o ajuta să vândă marfa. Cei din jurul ei o priveau cu simpatie, cu toate că era o fetiță sfioasă, cam temătoare și tăcută din fire. Tatăl ei se bucura și o lăuda pentru această treabă pe care o făcea destul de bine. El nu știa însă ce emoții avea fetița în fiecare zi. Din păcate, de un timp încoace, se întâmpla ceva foarte ciudat. Când ajungea la piață, fetița nu mai găsea în coșurile ei ceea ce pusese acasă. În locul legumelor proaspete, în coșuri, nu era decât o învălmășală de frunze mizerabile, șifonate, ofilite și cotoare putrezite, la care dacă priveai, cu greu puteai să-ți dai seama dacă fuseseră morcovi sau pătrunjel. Fetiței nu îi venea să-și creadă ochilor. Se uita în coșuri, se uita roată la oamenii care se strângeau în jurul ei, apoi iarăși se uita în coșuri, dar acolo nu mai găsea nimic demn de a vinde. Șeful pieței o iertă odată, de 2 ori, dar apoi o chemă la el și o întrebă ce se întâmplase de vine la piață cu marfă așa de proastă. Fetiței îi se făcu foarte rușine. Lăsă capul în pământ, se roși la față și abia așteptă să se termine orele de piață ca să se ducă acasă. După aceea, zi de zi, fetița a fost tot mai atentă la ce punea în coșuri. Dar, din păcate, când se apropia de piață, emoțiile ei creșteau tot mai mult. Iar fetița găsea din nou în coșurile ei numai frunze ofilite și putrede. Cei din jur o fixau cu privirile, râdeau pe seama ei, îi întorceau spatele, așa că nu putea să mai vândă nimic. Și nu mai avea niciun prieten la piață. La început, fetița n-a spus nimic tatălui ei. Se gândea că, cine știe, poate că cineva îi încurcase coșurile din greșeală sau din glumă. Când văzu însă că nu mai poate vinde nimic zi de zi, plină de necaz, cu lacrimi în ochi, îi mărturisi tatălui ei. Se gândea că, cine știe, poate că cineva îi încurcase coșurile din greșeală sau din glumă. Când văzu însă că nu mai poate vinde nimic zi de zi, plină de necaz, cu ochii în lacrimi, îi mărturisi tatălui ce pățise. Grădinarul cel vestit se necăji și el. Însă, pentru că avea mare încredere în fetița lui, nu o mustră prea tare pentru neglijență și începu să împacheteze împreună cu ea legumele și zarzavaturile proaspete în lădițe de dus la piață. Făceau împreună această muncă zi de zi, dar degeaba. Deși tatăl său o ajuta atât de mult, în ziua următoare, la piață, lădițele erau din nou pline de gunoi, în locul verdețurilor proaspete. Șeful pieții început să o privească sever pe fetiță. Nu a avut ce face cu ea decât să o așeze mai în spate, pe unde nu trecea multă lume, pentru că marfa ei stricată deranja tot aspectul pieței.
Fetița nu mai putea de rușine. Viața îi se părea un chin. De necaz, tot gândindu-se la ce îi se întâmplă, obosită și rușinată, fetița se opri pe marginea drumului să se odihnească. Cum plângea ea așa încetișor, nici nu băgă de seamă că se apropiase de ea o bătrânică ce părea foarte bună și înțeleaptă, care se opri și o privi cu blândețe. Văzând cât de supărată era fetița, o întrebă: "Pentru ce ești supărată?" "Pentru că nu înțeleg ce se întâmplă cu legumele pe care le îngrijesc și le duc la piață să le vând. Mă silesc atât de mult, muncesc așa de mult cu ele. Deși le împachetez pe fiecare în lădițe, când ajung la piață am foarte mari emoții. Deschid lădițele și nu găsesc în ele decât frunze veștede, cotoare putrede, din care nu mai pot să vând absolut nimic. Nu mai știu ce să mă fac." "O, doar asta te necăjește?" întrebă cu glas blajin bătrânica. Apoi, plină de voință, adăugă: "Tu nu ai auzit încă de gândacii invizibili?"